Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi vă invităm într-un scurt road trip prin Europa, mai precis în Austria și Elveția. Vom vedea Feldkirch, Austria, iar în Elveția Pisol, Santis și Zürich. Dacă vă plac călătoriile, poveștile cu iz istoric și peisajele spectaculoase, abonați-vă și apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu toate aventurile noastre. Hai să începem! Prima oprire a fost în micuțul oraș Feldkirch, aflat chiar la granița dintre Austria și Liechtenstein. Din Feldkirch am pornit într-o plimbare unică, am traversat frontiera spre Liechtenstein pe jos. Este o experiență aparte să treci dintr-o țară în alta fără mașină, doar pe jos și să simți cum istoria și geografia Europei se întâlnesc în pașii tăi. Atmosfera e liniștită, oamenii prietenoși, iar natura din jur spectaculoasă. Granița dintre Austria și Liechtenstein este una dintre cele mai mici și mai prietenoase din Europa, având doar 34 de kilometri. Un anunț deosebit a fost acesta: țineți câini în lesă pentru că în zonă circulă și pui de căprioare. Din Feldkirch am vrut să vedem și lacul Constanz și am poposit în Bergens. Din păcate, vremea nu a fost prea prietenoasă, dar ne-am bucurat să vedem dirijabilul Zeppelin zburând deasupra lacului. Compania Deutsche Zeppelin Reederei oferă tururi cu vederi panoramice asupra Alpilor și a țărilor înconjurătoare. Călătoria noastră a continuat către unul dintre cei mai spectaculoși munți ai Elveției, Santis. Situat la peste 2500 de metri altitudine, vârful este considerat un simbol al regiunii Alpstein. Ascensiunea până sus se face cu telefericul sau pe jos pe un traseu marcat, iar pe măsură ce urci, peisajul se schimbă constant, de la pajiști verzi și ferme pitorești până la creste abrupte și stânci impunătoare. La stația de sus există și un mic complex cu restaurante și expoziții despre natură și tradițiile zonei. Aici am putut gusta produse locale precum brânza de vaci direct de la sursă. Regiunea Alpstein e considerată inima brânzeturilor elvețiene. Aici se produce Appenzeller, un sortiment de brânză faimos pentru gustul său aromat. Dar poate cel mai memorabil moment a fost întâlnirea cu vacile elvețiene, exact ca în reclamele Milka, doar că nu erau mov. Atmosfera e autentică, rustică și parcă timpul se oprește în loc. Pășunând liniștite, cu talângile lor tradiționale, vacile dau viață pajiștilor alpine. Este un loc care combină perfect aerul curat de munte cu tradiția elvețiană și cu peisaje de neuitat. După Santis am ajuns pe muntele Pisol, unde am rămas câteva zile la un hotel aflat la peste 1500 de metri altitudine.
Diminețile pe Pizol au fost extraordinare. Soarele răsărea încet pe creste, ceața cobora ușor în vale și aerul era rece și foarte curat. Și ca bonus, când am deschis fereastra, ne-am bucurat să vedem telecabinele trecând foarte aproape de noi, hotelul nostru fiind situat la intersecția stației de telecabine cu cea de telescaun. Ziua, traseele ne-au purtat prin peisaje incredibile, câmpuri pline cu flori, stânci și priveliști care deschid către Valea Rinului. Și de aici se pot vedea parapantiști aventurieri. În 2019 s-a organizat o ceremonie solemnă, ca un marș funerar, pentru ghețarul Pizol. Participanții, îmbrăcați în negru, au urcat muntele până la aproximativ 2700 de metri pentru a comemora pierderea ghețarului. Se spune că ghețarul a pierdut între 80 și 90% din volum din 2006 până atunci. Am ales să lăsăm mașina la cazare și să explorăm zona coborând pe jos cei 8 km până în orășelul Vangs. Pe drum am avut parte de peisaje senzaționale și prin gospodăriile oamenilor am văzut chiar și la acea altitudine capre și oi. Din 1954, zona Pizol este accesibilă printr-o telecabină care leagă Vangs de zonele de munte, ceea ce a facilitat turismul de vară și de iarnă. De asemenea, restaurante de munte, hoteluri, circuite și trasee fac din Vangs un punct de plecare excelent spre explorarea muntelui. Seara, liniștea era totală, doar vântul și câteva talânci de vaci se mai auzeau în depărtare. Priveliștea de la hotel cu mii de stele vizibile pe cer ne-a făcut să simțim cu adevărat ce înseamnă să fii departe de agitația orașului. Într-o altă zi, tot de la cazarea noastră, am luat telescaunul și am urcat până la restaurantul Pizol Hute la o altitudine de 2227 de metri. A fost o experiență extraordinară să trecem prin nor și ceață. După un asemenea drum, un ceai cald este binevenit. Pizol nu este doar un loc unde să urci pe munte, este și o destinație populară pentru schi iarna, cu pârtii care ajung până la 2200 de metri altitudine. Domeniul schiabil Pizol are aproximativ 50 de kilometri de pârtii și 28 de trasee de diferite dificultăți.
Ne-am promis că vom reveni în Pizol ca să ne bucurăm măcar de 2-3 trasee. Și de aici se pot vedea parapantiști aventurieri. Ultima oprire a fost Zurich, un oraș cosmopolit, dar cu o eleganță tipică elvețiană. Centrul vechi, cu străduțele sale pavate și clădirile istorice, contrastează frumos cu partea modernă a orașului, plină de clădiri de sticlă și spații verzi. Zurich găzduiește cel mai mare ceas din Europa pe fațada Bisericii Sfântul Petru, diametrul ceasului fiind de 8,7 metri. Prediger Kirche este una dintre cele 4 biserici importante din orașul vechi, este considerată cel mai înalt edificiu gotic din Zurich. Pe malul lacului Zurich puteți vedea și ceasul de flori, care funcționează cum altfel decât cu o acuratețe elvețiană. Tot pe malul lacului Zurich am servit și cârnații tradiționali elvețieni, din punctul nostru de vedere similar cu cei din Germania. Zurich este cel mai mare oraș din Elveția și are peste 1200 de fântâni publice, mai multe decât orice alt oraș din lume. Apa este potabilă și provine în mare parte din lacul Zurich. Pe lacul Zurich puteți face și excursii cu barca, așa cum am făcut și noi. O plimbare pe malul râului Rimac sau pe malurile lacului Zurich vă arată orașul într-o lumină calmă și relaxantă. Zurich este un loc unde merită să petreci măcar 2 zile. Aici se încheie călătoria noastră. Nu uitați să dați like, subscribe și să activați clopoțelul ca să nu ratați următoarele aventuri. Ne vedem în următorul vlog. Vă mulțumim pentru vizionare. Pe curând!